Vă salut cu mare drag și mă bucur să ne reîntâlnim. Eu sunt Abi, iar azi vă invit la mine în bucătărie într-o nouă poveste culinară. Cu ceva vreme în urmă am reușit să confisc colecția de rețete a mamei mele, care sunt o mulțime. Am aici o cutie întreagă. M-am apucat să le transcriu pentru că trecerea timpului a afectat destul de mult hârtia pe care au fost scrise. Rețeta de astăzi arată cam așa. Este o rețetă foarte veche, care a fost făcută de foarte multe ori. Rețeta aceasta de foi cu miere mi-a trezit multe amintiri din copilărie și am zis că trebuie neapărat să o încerc și am fost cu adevărat cucerită. Mă bucur tare mult că pot să le dau o nouă viață acestor rețete și mai mult pot să le împărtășesc cu voi. Așa că să ne pregătim de treabă! Pentru foile cu miere am folosit 2 ouă, 8 linguri lapte, 4 linguri miere, 30 g unt topit, 200 g zahăr, 2 plicuri zahăr vanilat, 2 lingurițe bicarbonat de sodiu și aproximativ 600 de grame făină. Pentru cremă am folosit 1 litru lapte, 6 linguri de zahăr, 2 plicuri zahăr vanilat, 6 linguri griș, esență de vanilie și 200 g unt la temperatura camerei. Pentru stratul din mijloc am folosit 300 g gem de smeură mai gros, iar pentru ornat deasupra zahăr pudră. Mai întâi ne apucăm de cremă pentru că avem nevoie să se răcească la temperatura camerei. Așa că într-o crăticioară punem zahărul vanilat și laptele. Luăm și grișul și mergem la foc. Crema aceasta este practic un griș cu lapte. Punem laptele la fiert la foc mediu. Când laptele începe să fiarbă, setăm focul la mic și adăugăm grișul în ploaie, puțin câte puțin. Am setat focul la mic și adăugăm grișul puțin câte puțin. Amestecăm bine cutelul ca să nu se formeze cocoloașe. Punem și un praf de sare și lăsăm pe foc aproximativ 5 minute. Atât durează la mine. Vă uitați, în momentul în care spuma de deasupra dispare și crema s-a îngroșat, atunci este gata. În timpul acesta, bineînțeles, amestecăm cutelul, pentru că altfel se va prinde de vas. După ce am oprit focul, adăugăm esența de vanilie. Amestecăm și transferăm totul într-un bol încăpător. Acoperim cu folie toată suprafața și lăsăm la răcit la temperatura camerei. Pentru foi vreau să încălzesc mai întâi cuptorul la 180 de grade Celsius la programul cu căldură sus și jos. Într-o crăticioară punem zahărul vanilat, laptele, untul, mierea. Cu cât mierea voastră este mai închisă la culoare, cu atât foile vor ieși mai închise la culoare. Și un praf de sare. Mergem iarăși la foc și lăsăm pe foc până când se topește zahărul complet. Punem la foc potrivit. Am pregătit și tava pentru cuptor, care are 40 pe 32 de centimetri și hârtie de copt. Zahărul s-a topit, așa că oprim focul și mergem înapoi la masă. Punem compoziția într-un bol și lăsăm la răcorit pentru 2-3 minute. Uite ce frumos arată, ce culoare faină are. Spargem ouăle într-un bol. Adăugăm bicarbonatul și amestecăm. Trebuie să se dizolve. Uite, vezi? Se face ca o spumă așa, de la bicarbonat. Uite ce frumos a umflat. În momentul acesta începem să adăugăm făina. Puțin câte puțin și amestecăm.
Compoziția aceasta este caldă, așa că trebuie să o menținem caldă ca să putem întinde foile ușor. Când începe să capete consistență, adăugăm și ouăle. Și amestecăm energic. După care continuăm cu făina. Știi de ce nu pun ouăle de la început? Nu. Că altfel se fac omletă. Nu chiar omletă, dar pe acolo, pe undeva. Îmi este din ce în ce mai greu să mă folosesc de spatulă, așa că am să o las deoparte și continui cu mâna. Trebuie să obținem un aluat nu foarte tare, cu o consistență destul de potrivită, care nu se mai lipește de mâini. Este cantitate de făină cât cuprinde. Știi de ce cât cuprinde? Pentru că unele ouă sunt mai mari, mai mici și de aia este cât cuprinde. Eu o să spun aproximativ cam câtă făină folosesc. Scoatem aluatul pe blatul pudrat cu făină. Și îl împărțim în 4. Pentru că vreau să-mi iasă totul perfect, am să și cântăresc. Opa. Cam 280 de grame fiecare bucățică de aluat. Atât are la mine. Pentru că vreau să le mențin calde, am să le pun în prosop. Pentru că ne este mai ușor atunci când le întindem. Pudrăm foarte bine blatul cu făină și începem și le întindem. Păi mi s-a lipit. Pentru că trebuie să pun mereu făină sub. Cu grijă punem foaia pe spatele tăvii unde am pus hârtie de copt. O aranjăm puțin și gata. Dacă mai e nevoie, ia să vezi un pic cum fac. Mai întind puțin la capete. Mie nu-mi place să o tai la margini, că astea sunt cele mai bune. În momentul acesta, eu coc aproximativ 7 minute. Nu vreau să le coc foarte mult, pentru că se usucă foarte tare. Înțepăm foaia cu o furculiță, din loc în loc. Procedăm la fel și cu restul. Eu continui că nu pot să stau să aștept. Uitați cât de frumos arată. Și cu grijă o punem pe un prosop. Am să trag și hârtia de copt de dedesubt. Trebuie să aveți grijă că ea acum este foarte moale. Și dacă nu suntem atenți, se rupe destul de ușor. Dar e și destul de rezistentă. Nu ne ridică probleme. Știi ce îmi place la rețetele pe care le au mamii acolo, pe care le aveau? La ele toate lucrurile se făceau cu 2 ouă. 2 ouă, lapte și zahăr. Haideți să vedeți cum arată la copt. Mai sunt marginile puțin nerumenite. Asta este ideea. Trebuie să fie maro peste tot. Mai are foarte puțin. 1 minut la mine.
Puteți adapta timpul în funcție de cuptorul vostru. Trebuie să fie maro pe toată suprafața, dar nu arsă. Deja la a treia tavă, eu am setat la cuptor 6 minute, nu 7 minute, pentru că simt că le coace un pic mai repede. La fel puteți adapta și voi. După 6 minute mă uit și dacă consider că mai trebuie un minut, mai las un minut. Dar nu vreau să le ard. Sunt atât de moi și pufoase acum când le scoatem din cuptor, însă pe măsură ce se răcesc, se mai întăresc. Nu știu de ce iubesc să fac prăjiturile în foi. Poate pentru că am crescut cu ele, de-aia le iubesc. Mi se pare așa de simple. Gândește că pe vremea când eram noi copii și făceau bunicile noastre și mamele noastre prăjituri, da, n-aveau cuptoare cum avem noi acum, da? Și o foaie din asta nu se cocea în 6 minute. Și cu toate astea făceau și așa de bine le ieșea și erau atât de bune. După cum vedeți, s-a copt perfect în 6 minute. A treia foaie. Și a patra la fel va fi. În felul acesta, cu foaie între foi, adică între fiecare, acoperite bine în folie alimentară, se pot păstra și 2-3 zile înainte de a le umple. Deci le puteți face și cu 2, 3, 4 zile înainte de a le servi. Pentru că cu cât stă mai mult la rece, cu atât este mai bună. De fapt, este chiar mai bună a treia zi, nu a doua. Pentru că vin foile acestea cu miere și se înmoaie așa de bine, este perfectă. Pa, stai că am luat și prosopul. Și gata! Și gata! Opa! Era să o dau pe jos. Cred că asta va fi ultima. Parcă e cea mai frumoasă. Le lăsăm la răcit complet înainte de a le umple. Ca să încheiem cu crema, trebuie să o mixăm împreună cu untul. Crema este la temperatura camerei, untul la fel. Ele trebuie să aibă aceeași temperatură ca să nu se taie crema. Mai întâi mixăm foarte puțin crema, după care adăugăm untul cubuleț cu cubuleț până îl încorporăm pe tot. Am obținut o cremă super pufoasă pe care va trebui să o împărțim în două. Am păstrat foaia cea mai frumoasă pentru a o pune deasupra. Iar pe un tocător de lemn am pus folie alimentară și acum prima foaie cu prima parte de cremă. Ce bine miroase, agriș cu lapte. Întindem frumos pe toată suprafața foii. Peste cea de-a doua foaie punem gem. Eu am ales gem de zmeură. Cum vedeți, consistența este destul de groasă, pe care l-am trecut prin sită și l-am mai fiert cu o lingură de amidon, ca să obțin consistența aceasta. Puteți folosi orice gem aveți la îndemână și vă place. Îl întindem și pe acesta, pe toată suprafața foii. Continuăm cu foaie, cremă și la final foaie. Acoperim cu folie alimentară și păstrăm în cămară până a doua zi. Cel mai bine se taie a doua zi. Iar zahărul pudră îl vom pune la final când o tăiem. Pun și o greutate peste ea, ca la final se vadă straturile foarte frumos. Și punem în cămară la rece. Dragii mei, este gata! Și acum să vedem ce a ieșit. Este a doua zi, după ce a stat în cămară la rece. Arată perfect. Foile s-au înmuiat foarte fain. Este moale, numai bună de tăiat. Vreau să tai întâi colțurile. Mie cel mai mult colțurile îmi plac.
De fapt, ea nu e bună a doua zi, e bună a treia zi. Este a doua zi, dar e mai bună după ce mai trece încă o zi peste ea. Hai să vezi ce splendid arată și stratul ăsta. Arată bine? Dragii mei, după o zi de stat la cămară, este bine ca înainte de a o tăia să stea câteva ore la frigider. După ce am tăiat-o și am așezat-o frumos pe platouri, o pudrăm cu zahăr pudră. Și acum este timpul să gustăm și să vă fac și vouă o poftă și chef de a încerca această rețetă. Este magnifică! Vai, cât de bine s-au înmuiat foile! Vai, se topesc în gură, într-adevăr! Sunt super, super! Să mai luăm o guriță, zic. Și încă una și gata! Prăjitura aceasta pur și simplu ți se topește în gură. Deci este fenomenală. Sper că v-a trezit interesul această rețetă și, de ce nu, multe amintiri frumoase și o veți încerca. Dacă v-a plăcut rețeta noastră de astăzi și ne-ați urmărit până la sfârșit, dați un like, iar noi vă mulțumim. Verificați să aveți clopoțelul pentru notificare activat, apoi distribuiți acest video prietenilor voștri. Până data viitoare, nu uitați, prăjitura cu foi cu miere are alt gust atunci când o gătești cu plăcere. La revedere! Mamă, ce bun e!